Salut, bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint o baionetă nemțească, model RDG. Provine din stocuri de armată, surplus militar. Este o baionetă originală. Teaca este metalică și are un manșon de cauciuc. Este înseriată. Are o gaică din piele pentru prinderea la curea. Este detașabilă. Are un manșon de cauciuc. Are un dispozitiv pentru tăiat sârmă. Se transformă în clește. Și chiar funcționează foarte bine. Nu este deloc ascuțit vârful pe această parte. Și cu toate astea taie chiar bine sârma. O să-i fac și un test. Teaca are 188 de grame. Cuțitul are o lungime totală de 28 de centimetri. Lungime lamă 14,7 centimetri. Lățime lamă 3 centimetri. Grosime lamă 3,5 milimetri. Și o greutate totală de 470 de grame, tot cu teacă. Mânerul este din polimer. Tăișul este cel original. Pe o parte lama este zimțată, dar nu este foarte ascuțită. Zimții nu sunt ascuțiți. Are gardă metalică. Are acest șnur care se prinde de gardă. Are sistemul de prindere la armă, pe armă. Este pentru AK-47, Kalashnikov. Are și o serie trecută. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube. Subscribe.
Nu mai are tăiși, nu mai este foarte bine ascuțită. O să-i fac o probă și o să tai două sârme. Una este normală și una este oțelită.